Top, râșinica. Cât de multă plăcere poate oferi unui bărbat primindu-i penisul în păsărica e caldă? Sunt părintele Taraboș și am luat-o razna. Și umedă și făcându-l să-și verse încărcătura în pântecele moale și albi. Invitatele mele la emisiunea Parte de Casete sunt Gina și Lola. Fetelor, bine ați venit în direct. De vreți să vedeți un film cu Ciociolina sau un film XXX, avem pentru dumneavoastră Mândria pisicuței. Dan a început să-și frece pelvisul de mine. Întoarcerea pisicuței cu Tito Stil în rolul pisicuței. Îi frământam în continuare fesele minunate, bucurându-mă de micile contracții care o străbătau. Întoarcerea pisicuței 2, tot având ca subiect sperma lăsată înăuntru de un alt bărbat. Nymphomania, partea 6, care tratează ce ar însemna fanteziile erotice ale bărbaților. Adulter 2, o poveste fierbinte despre felul în care face sex cu altul. Partea a doua, două fetițe fierbinți și un grădinar. Repet, sunt fantezii, dar unele dintre ele au fost chiar puse în practică. Avem două fetițe șocate la emisiunea TV. Penisul în păsărica e caldă și umedă. Și dar decât să vedeți toate aceste filme pe bani, mai bine vă uitați la mine la emisiune. S-o iubesc cel mai tare, am adăugat eu, când pot să îmi pic penisul în ea și să mă minunesc. Numai cu părintele Tarabă aveți parte de casete. Din punct de vedere psihic, din punct de vedere da, psihic, sufletesc. Psihic sau, cred, da. Cred că sunteți... Ce s-a luat? Ce s-a întâmplat? A, stați așa? Da. Opa, sper că nu s-a întâmplat ceva. A, stați așa? Da. Da, cred că s-a întâmplat. S-a întâmplat ceva? Da. Dumnezeule. Bună ziua, sunt Madalin Penibilescu și am cei mai tari invitați. Ce s-a întâmplat? Ce s-a întâmplat? Ce s-a întâmplat? A, invitata mea își dă o gaură în cap cu bormașina. A, da? Vă dați puțin așa o gaură în cap cu bormașina? Da. Auzi, Mădeline? Cred că avea nevoie de aer la cap. A, stați așa? Da. Dumnezeule. Dumnezeule, continuăm. Deci numai aici, la Național TV, avem... Ce s-a întâmplat? A, tipei de în România pe care am invitat-o, i-a explodat puțin capul. Vă explodează capul? A, ce cool! Da. Auzi, Mădeline, a luat foc asta. Întrerupem emisiunea? Nu, pentru că nu mai aici la noi în emisiune avem... Ce s-a întâmplat? Incredibil așa ceva. A, invitata de lângă mumie se împușcă puțin în cap. A, da, vă împușcați un pic în cap? Dumnezeule, incredibil așa ceva. Dumnezeule, incredibil așa ceva. Ce audiență. Regia, nu ne mai dați domnul să bea suc făcut de noi, ci noi. Sub bagheta micului Wolfgang Amadeus Moga s-a mai născut o cântăreață playbechistă. Declar deschisă ședința ProTV. Micuțule Moga, tu crezi că o poți face pe blonda aia lui bunică cântăreață? Da, domn Sârbu, se poate. Păi eu i-am făcut cântăreț și pe aia de la simplu, să vă arăt cum se face. Da, să vedem. Da, Marius, da, Marius, fă-mă cântăreață, fă-mă cântăreață, repede, repede. Mai întâi să caut o voce, oricât de proastă ar fi. Eu, alege-o pe mine, eu. Căutăm, am găsit. Ce zici, fată? Te-i face Moga și pe tine, cântăreață? Playback. Așa, dacă s-a găsit vocea, îi se dă efect de share. Playback. După efect, îi se adaugă reverb și delay, lay. Playback. Acum blonda e mare cântăreață. Fac playback, ce ziceți, ca? Ce voce are fata asta? Și noi nu știam. Dacă vrei să facem Moga și ție o operetă. Jucătorul a ajuns însă la timp pentru a se integra în corul cântăreților spartani. Hei, Spartans! Singers of Ștefan cel Mare! Big Borcia is speaking. The enemy is close. Be aware. Be very aware. 50 de euro, buteria mică, bă, mai. Hai, repede. Sparta!
Spartans. Gigi nu se dă bătut cu una, cu două. Am aflat care e arma secretă a stelei. Gigi îl va integra din toamnă. Integra în corul cântăreților spartani. Pe Elton. De azi înainte, fiți atenți unde vă așezați. La masă, în autocar, pe banca de rezerve. În corul cântăreților spartani. Uitați-vă bine înainte pe scaun. Be afraid. Be very afraid, Spartans. E unul singur, e micuț, dar poate răpune 300 de dinamoviști. În corul cântăreților spartani. 301, zis Elton, in Liga 1.